Revoltele din 29 octombrie din Dagestan evidențiază radicalizarea în creștere a societății rusești, rezultat din ideologiile hipernaționaliste pe care războiul din Ucraina le-a exacerbat. Directorul Centrului de Excelență al Comunicațiilor Strategice NATO, Yanis Sarts, a declarat că evenimentele de la Makhachkala reprezintă unele dintre manifestările radicalizării societății rusești ca urmare a războiului din Ucraina și a mediului online rusesc. Sarts a declarat că mass media rusă a incitat la ură împotriva ucrainenilor, a Occidentului și Israelului și a observat că mulți militari ruși decedați, care au luptat în invazia pe scară largă a Ucrainei de către Rusia, provin din Dagestan. Un blogger militar rus a implicat în mod similar că eforturile Kremlinului de a da vina pentru revolte pe operațiunile psihologice și informaționale străine le permit oficialilor ruși să evite responsabilitatea de a permite întărirea sentimentelor radicale în rândul populațiilor musulmane ruse. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior că ideologiile hipernaționaliste susținute de Kremlin ca justificări pentru război au ramificații interne pentru Rusia, în special în comunitățile minorităților etnice. Soldați ruși încă neidentificați au ucis o familie ucraineană în Volnovaka, ocupată din regiunea Donetsk, evidențiind și mai mult un mediu amenințător de violență care este răspândit în zonele ocupate ale Ucrainei. Reprezentantul ucrainean pentru drepturile omului, Dmitro Lubineț, a declarat pe 29 octombrie că trupele ruse au ucis 9 civili, inclusiv 2 copii mici, în casa lor din Volnovaka peste noapte și a sugerat că unitățile cecene ar fi putut săvârși crimele deoarece familia a refuzat să adăpostească forțele cecene în casa lor. Mai multe surse ucrainene și o sursă din interior rusească, care este proeminentă, a raportat că dovezile criminalistice indică faptul că personalul militar bine pregătit și bine echipat probabil a comis atacul. Atacurile asupra civililor neînarmați în zonele din spatele frontului, departe de zonele de luptă active, de către reprezentanții unei puteri ocupante, constituie o încălcare clară a multiplelor norme juridice internaționale și se ridică foarte probabil la nivelul unei crime de război sau crimă împotriva umanității. Ziua 615 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au făcut progrese confirmate în apropiere de Bahmut și în vestul regiunii Zaporojie pe data de 30 octombrie. Imaginile geolocalizate postate pe 30 octombrie arată că forțele ucrainene au avansat la nord-est de Kurdiumivka, 10 km sud-vest de Bahmut. Imagini suplimentare geolocalizate din 29 octombrie indică faptul că forțele ucrainene au avansat spre vest de Robotene, în vestul regiunii Zaporojie. Statul major ucrainean a reiterat că forțele ucrainene continuă acțiunile ofensive în apropiere de Bahmut și în operațiunile ofensive în direcția Melitopol. Forțele ruse continuă să folosească unități de asalt Storm Z, formate predominant din recruți pușcăriași și atacuri frontale conduse de infanterie cu o uzură foarte mare. Purtătorul de cuvânt al grupului de forțe Tavrisk ucrainean, colonelul Oleksandr Stupun, a declarat la 30 octombrie că forțele ruse se pregătesc să efectueze atacuri tip carne de tun, jargon colocvial pentru atacurile frontale conduse de infanterie, în apropiere de Avdiivka și antrenează unități de asalt Storm Z pentru viitoarele atacuri fără echipamente. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Un blogger militar rus care servește în direcția Avdiivka a susținut că atacurile de tip carne de tun sunt atunci când forțele de infanterie rusă atacă fără sprijin de artilerie pentru a suprima pozițiile de tragere ucrainene. Bloggerul a susținut că atunci când două regimente ruse efectuează astfel de atacuri, unul lângă altul, cusătura dintre zonele de responsabilitate ale ambelor regimente rămâne nesigură și vulnerabilă la contraatacurile ucrainene.
Un alt blogger rus a susținut că detașamentele de asalt Storm Z în direcția Avdiivka și pe flancul sudic al Bahmutului sunt adesea distruse după câteva zile de operațiuni active și pierd în medie între 40 și 70% din personal. Un blogger militar a criticat pregătirea slabă a unităților Storm Z și lipsa de dorință a ofițerilor superiori de a lua în considerare propunerile comandanților Storm Z atunci când le atribuie misiuni de luptă. Bloggerul militar a declarat că unitățile Storm Z sunt adesea introduse în luptă înainte de a efectua recunoașteri sau de a stabili conexiuni cu unitățile învecinate și de obicei se luptă să-și evacueze răniții fără acoperire de artilerie, ceea ce duce la pierderi foarte mari. Ambii bloggeri militari au remarcat lipsa unui sprijin adecvat de artilerie pentru atacurile și contraatacurile rusești. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.